Salutare oameni buni, eu sunt Vali și astăzi vom face al 5-lea episod de Skyblock, dragul vostru Skyblock. Îi avem alături de noi pe Andrei și Mr. Andrei și Mr. Octa. Am făcut o casă în copac. Hai mă. Am făcut o grămadă de chestii. Bă, dar nu nimeresc chiar așa. Deci, am encantat armurile. Am făcut aici o fermă automată, Andrei și el tot asta. Acum ne apucăm să mărim pe aici. Am cumpărat niște oi. Da. Mamă, care a minat atâtea diamante? 3 stecuri. Ne-am schimbat biomul pe deșert, cred. Da, deja. Is biom pe ce este... Da, pe deșert. Și arată mult mai tare. Ia uite-i pe ăștia. Ok. Voi duceți-vă să măriți în continuare. Eu mai pun torsul pe aici. Opa. Oh, măgă, a început din soarea în partea asta la el. Oh, măgă, ce tare se vede. Aici. You are living. Bă, la ăsta ninge și la noi e normal. Cred că poți să cumperi. Cred. Mai mă măriți acolo voi. Mamă-și, but. Da, nu există PvP. Da, player versus mobi. Ok, să vedem ce de asta mai avem de făcut. Deci, cactus farmer. 64 de cactus avem. 64 de sugarcane. 128 de melons slice. 64 de pumpkin. Asta am putut să facem. Ce ne-a dat? Un iron pickaxe, 5 dirt. Ok, pun pauză și revin. Bun, am revenit. Mi-a apărut o chestie retardată pe ecran. Pam, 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 facem onorire. Bam, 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 bam. Onorurile. Bam, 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 bam. Aoleu, până și vaca te bate, mă. Până și vaca te face. Uite, avem un stack de cactus. Fac și eu un challenge. Oh, mi-a dat 10 sand. Da, la asta mă gândeam, dar las. Nu acum, nu acum. În următorul video, cred. Un băiat m-a întâlnit. Eu sunt fanul tău și mi-a dat o armură de diamond. Da, fanul meu numărul 1 este Octa.
Da, mă rog. Ăla ăsta încă ninge. Nu, că-i deșert, bă, deșteptule. Ce iardă, bă, visezi? Da, lag de la server. Pun pauză și revin că nu mai este lag. Bun, am revenit. Era lag și... Da. Biom... Ce să pun? Ocean, forest. Bă, pun jungle sau forest? Sky and? Forest. Gata, am pus forest. Chipește, bă, torțe, bă. Bă, avem o bucată de zăpadă pe insulă la noi. Bă, mai multe, bă. Da, uite. Stai, nu. Dă-te, dă-te. Deja fac un bloc de zăpadă. Gata. Blochează-l undeva cu 3 slaburi. Dă-mi cu mie. Dă-mi dufleacul. Așa. A venit cu Colin. Bun, am revenit cu un băiat nou, Petru, așa. Da. Mi-e foame. Ok, după cum vedeți, au mărit nebunii ăștia mai mult decât era insula toată. Asta o punem pe aici. Ok, o să pun pauză puțin și revin. Am revenit și bun, cam acesta a fost episodul numărul 5. Eu am fost Vali, ăsta Opta, ăsta Andrei și celălalt Petru. Și eu vă spun bye.